O citire scurtă pentru cei din Zodia Leu. Bine ați venit! Citire generală, colectivă, atemporală. Luați, vă rog, doar ceea ce veți simți că vi se potrivește situației dumneavoastră. Uitați, aveți o energie foarte încălcită, nu știți ce să faceți, udați, nu uitați, vă udați, da? Dorințele, ceea ce... cum să vă zic, crește acolo în grădina voastră ceea ce aveți în minte, ceea ce vreți să împliniți, dar ceva vă disturbă, oameni buni, asta simt să transmit, este ceva care se interpune, poate invidii din jur, că sunteți conștienți sau nu, poate deja ați strânit foarte multe invidii, poate aveți vizualizare, da, sunteți în văzul lumii, nu știu, prin meseria pe care o aveți, ceva se întâmplă. Și uitați că a ieșit pisicuța mea la lumină, că dormea și a ieșit. Înseamnă că e timpul să ieșiți la lumină, ceva se relevă în viața voastră. Optul înseamnă, optul, da? E și parte din zodia leului optul. Ceva care înflorește, crește, optul e abundență, infinite posibilități. După o perioadă, uitați, grea, apăsătoare, un 9, deci aici e 8, aici e 9, deci urmează o creștere, urmează să vă detașați, urmează să vă eliberați din ceva ce nu vă mai folosește, un paș de pentacle, ia uitați. Voi stați și studiați, exact cum am zis aici, da, gândiți, deci voi stați și analizați cum să aduceți lumina în viața voastră, cum să creșteți, cum să... ieșiți din situații toxice, pentru că, uitați, pe spatele pachetului de cărți este 8 de săbii. Voi ați avut parte de foarte multe atacuri energetice. Ați fost făcut să credeți că sunteți legați de mâini și picioare, pentru că v-au legat intuiția. Dar voi sunteți liberi. Iubita mea, sunteți dezlegați. Deci vedeți pisica care a venit ca să curețe. Deci voi aveți de curățat aceste energii negative din viața voastră. Dați-vă voie să vă eliberați. Am să las filmarea exact așa cum o vedeți, te rog să fii atentă că e foc acolo, pentru că așa e necesar să o vedeți, că e timpul să curățați, să eliberați, ați fost ținuți în frig, în ploaie, da? Nu ați fost lăsați să aveți această abundență, e tot legată de bani, poate cineva v-a întors spatele și uitați, vine roata norocului, roata destinului. Deci tot ce s-a întâmplat, ce a fost până acum în viața voastră, a fost pe destin. Inclusiv acest blocaj, Dumnezeu special v-a întors cu capul în jos ca să puteți vedea în profunzime și ați avut parte și de acest turn. Iarăși Dumnezeu v-a dat turnul ca să vă scoată din situațiile toxice, karmice, să vă eliberați, să lăsați în spate ce nu vă mai reprezintă. Binecuvântări divine!